dar asta e bine că nu doare. Dispar. Ia uite-o. Mamă, ce tari sunteți, bă. Bă, trebuie să fiți, mă. Lar pe Neamarin. Mama, am simțit că mi-a torsionat gâtul. Da, și mâine, păi, cu trebuie să te iert. Miria, să fii pe... Am zis-o... Nu! Sar! Iată vă două de s-a ridicat părul în cap lui Peter Pan. Dacă vedeți freză la Neamarin... Woody era gelos acum, plânge. Acum Woody își smulge penele. Ciocălitarea Woody plânge acum, e în pernă, plânge, uite așa. Cred că de acolo, cred că... Sar! Jur că sar! Sări, vezi cum se copriște genunchi. Vezi că am piciorul rupt! Bă, vrei să sară, să-și rupă genunchiul de tot. Lasă, bă, că e soare de acolo. Neamarin turba că nu putea să urce pe scară. Am luat praștia, am pus nuca aici, l-am